În sezonul gripei sau în perioade dificile, ca cea a pandemiei pe care o traversăm, oamenii caută adesea alimente speciale sau suplimente nutritive despre care se crede că stimulează imunitatea. Vitamina C și alimente precum citricele, supa de pui și ceaiul cu miere sunt exemple populare. Designul sistemului nostru imunitar este complex și dependent de echilibru multor factori, nu doar alimentația, cu atât mai puțin un aliment sau nutrient specific. Cu toate acestea, o dietă echilibrată, combinată cu alți factori ai unui stil de viață sănătos, cum ar fi somnul adecvat și exercițiile fizice, stimulează cel mai eficient organismul să lupte împotriva infecțiilor și bolilor. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video vreau să-ți vorbesc despre relația dintre alimentație și imunitate. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. În fiecare zi suntem expuși în mod constant la tot felul de germeni potențial nocivi. Sistemul nostru imunitar este cel care ne protejează împotriva acestora. El are capacitatea de a recunoaște invadatori precum bacterii, virus sau paraziți și poate lua măsuri de apărare. Oamenii posedă două tipuri de imunitate, înnăscută și adaptativă. Imunitatea înnăscută este prima linie de apărare împotriva agenților patogeni care încearcă să pătrundă în organism. Ea este constituită din diverse bariere. Pielea, care ține departe majoritatea agenților patogeni, mucusul, care captează agenții patogeni, acidul gastric, care distruge microbii, enzimele din transpirație și lacrimi, care conțin compuși antibacterieni, precum și toate celulele sistemului imunitar care atacă microorganismele străine. Imunitatea adaptativă sau dobândită este un sistem care învață să recunoască un agent patogen. Este controlată de celule ce se formează în splină, timus, măduva osoasă și ganglioni limfatici. Când o substanță sau o celulă străină intră în organism, aceste celule creează anticorpi specifici în încercarea de a neutraliza pericolul. Ulterior, acești anticorpi vor fi secretați de fiecare dată când în organism pătrunde atacatorul. Există mai mulți factori care ne pot deprima sistemul imunitar. Vârsta înaintată. Pe măsură ce îmbătrânim, sistemul nostru imunitar devine mai puțin eficient. Îmbătrânirea este uneori asociată cu deficiențe de micronutrienți care pot agrava o funcție imunitară în scădere. Toxinele, de exemplu cele din aerul poluat sau alcoolul, pot afecta sau suprima activitatea normală a celulelor imunitare. Excesul de greutate. Obezitatea este asociată cu o stare de inflamație cronică. Țesutul adipos produce adipocitochine care pot amplifica procesele inflamatorii. Obezitatea a fost identificată ca un factor de risc independent pentru infecția cu virusul gripal, posibil prin afectarea funcției celulelor T. Alimentația deficitară. Malnutriția sau cantitatea insuficientă a unor nutrienți poate afecta producția și activitatea celulelor imunitare și a anticorpilor. Stresul mental cronic. Acesta eliberează hormoni precum cortizolul care suprimă inflamația și acțiunea leucocitelor. Lipsa somnului și odihnei. Somnul este o perioadă de refacere a organismului, timp în care se eliberează un tip de citochine care luptă împotriva infecțiilor. Prea puțin somn reduce cantitatea acestor citochine și altor celule cu rol imunitar. Există oare o dietă care poate stimula imunitatea? Anumite modele alimentare pot pregăti mai bine organismul împotriva atacurilor microbiene, dar este puțin probabil ca alimente individuale să ofere o protecție specială. Fiecare etapă a răspunsului imun al organismului se bazează pe prezența multor micronutrienți. Totuși, anumiți nutrienți au fost identificați ca fiind critici pentru creșterea și funcționarea celulelor sistemului imunitar: vitamina C, vitamina D, zinc, seleniu, fier și proteinele. Dietele monotone și sărace în nutrienți, care constau în principal din alimente ultraprocesate, pot afecta negativ un sistem imunitar sănătos. Se știe că dieta occidentală, bogată în zahăr rafinat și carne roșie și săracă în fructe și legume, poate induce tulburări ale microbiotei intestinale, ducând la inflamația cronică a intestinului și limitarea eficienței sistemului imunitar. Alimentația joacă un rol important în a determina ce tipuri de microbi trăiesc în intestinele noastre. O dietă bogată în fibre, cu multe fructe, legume, cereale integrale și leguminoase, susține dezvoltarea acestor microorganisme benefice. O dietă corectă include alimente probiotice și prebiotice. Alimentele probiotice conțin bacterii vii utile, iar alimentele prebiotice conțin fibre și oligozaharide care hrănesc și mențin coloniile sănătoase formate de aceste bacterii. Alimentele probiotice sunt chefirul, iaurtul cu culturi active vii, legumele fermentate, varza murată tempex, ceai kombucha, kimchi și miso. Alimentele prebiotice includ usturoi, ceapă, praz, sparanghel, anghinare, banane și alge marine. Dar cât ajută suplimentele cu vitamine și minerale? Deficitele de nutrienți pot afecta răspunsul imunitar al organismului.
Studiile pe animale au descoperit că deficiențele de zinc, seleniu, fier, cupru, acid folic și vitaminele A, B6, C, D și E pot modifica răspunsul imun. În anumite cazuri în care nu se poate asigura o alimentație completă, un supliment de vitamine și minerale poate fi de ajutor. Există anumite grupuri de risc care au un beneficiu sigur prin administrarea de suplimente. Persoanele cu venituri mici, femeile însărcinate și care alăptează, sugarii și copii mici, cei grav bolnavi, bătrânii. În aceste cazuri se poate folosi un supliment ce conține multivitamine și minerale care furnizează dozele zilnice recomandate, de preferat la recomandarea medicului sau nutriționistului. Suplimentele ce conțin megadoze nu sunt justificate și uneori pot fi chiar dăunătoare. Se promovează și suplimentele nutritive cu extracte din plante. Ce ne spun cercetările? Echinacea. Studiile pe celule au arătat că echinacea poate distruge virusurile gripale, dar cercetările cu subiecți umani au fost neconcludente. Nu s-a putut dovedi că administrarea echinaceei în cazul unui virose respiratorii îi scurtează durata. Usturoiul. Se presupune că ingredientul activ din usturoi, numit alicină, ar putea să aibă efecte antivirale și antimicrobiene, eficiente în cazul răcelii comune, dar și aici lipsesc studiile concludente. Catechinele din ceai. Studiile pe celule au arătat că aceste catechine din ceaiul verde pot preveni dezvoltarea virusului gripal și pot crește activitatea imunitară. Testele pe oameni sunt încă limitate. În concluzie, efectul acestor extracte de plante este încă incert. La final, îți recomand 8 pași care te vor ajuta să ai un sistem imunitar mai sănătos. Adoptă o dietă bogată în fructe proaspete, legume, surse de proteine cu conținut redus de grăsime, cereale integrale și multă apă. Dieta mediteraneană este o opțiune care include aceste tipuri de alimente. Dacă nu reușești să ai o dietă echilibrată, poți utiliza un supliment nutritiv ce conține multivitamine și multiminerale. Nu fuma. Consumă alcool cu moderație. Fă exerciții fizice în mod regulat. Încearcă să dormi 7-9 ore pe noapte. Gestionează stresul. Acest lucru este mai ușor de spus decât de făcut, dar încearcă să găsești câteva strategii sănătoase care funcționează bine pentru tine și stilul tău de viață, indiferent dacă acestea sunt exerciții fizice, meditație, un anumit hobby sau să vorbești cu un prieten de încredere. Spală-te pe mâini frecvent. Când vii de afară, înainte de a pregăti masa și a mânca, după ce ai folosit toaleta, după ce ai tușit sau ți-ai suflat nasul. După cum vezi, sunt principii simple și de bun simț, însă realitatea este că mulți oameni nu le respectă și își imaginează că pentru o imunitate bună trebuie să mănânce cine știe ce alimente exotice sau să ia suplimente nutritive scumpe. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!